Fiecare apel poate însemna o viață. Suntem primii care evaluează, decid și acționează. A fi asistent medical înseamnă să-ți folosești nu doar cunoștințele, empatia, răbdarea și respectul pentru fiecare om care îți cere ajutorul. Când pornim sirena, știm că cineva undeva are nevoie de ajutor. Iar responsabilitatea noastră este să ajungem acolo pregătiți, concentrați și capabili să intervenim fără ezitare. Monitorizăm funcțiile vitale, administrăm tratamentul și susținem pacienții în cele mai critice momente. Luăm decizii rapide, stabilizăm pacientul și colaborăm permanent cu echipa. În ambulanță fiecare secundă contează, iar fiecare membru al echipei face diferența. Dincolo de proceduri, oferim încredere, calm și sprijin. Uneori nu putem schimba diagnosticul, însă putem schimba modul în care un pacient se simte și asta contează enorm. În spatele fiecărei intervenții există responsabilitate, atenție și o dorință sinceră de a face bine, chiar și în cele mai dificile momente. Lucrăm în condiții imprevizibile, sub presiune și contra cronometru. Dar fiecare intervenție ne reamintește de ce am ales această profesie, pentru a salva și a sprijini vieți. Nu există cazuri identice. Fiecare pacient vine cu propria sa poveste, iar noi avem responsabilitatea de a trata nu doar boala, ci și omul din fața noastră. Respectați și sprijiniți personalul medical, pentru că în spatele uniformei se află oameni care își dedică viața pentru binele altora. Stimați colegi, cu ocazia Zilei Asistenților Medicali, vă transmite cele mai calde felicitări și întreaga noastră recunoștință. Sunteți pilonii de bază a sistemului de sănătate, iar profesionalismul și dăruirea voastră fac diferența în fiecare zi. Asistența medicală este o artă și dacă trebuie să fie făcută o artă, necesită un developament exclusiv și o pregătire asiduă. Felicitări tuturor care transformă această artă în realitate în fiecare zi. La mulți ani cu Ziua Internațională a Asistenților Medicali!